În luna mai, unii nativi se bucură de succes profesional, iar alții sunt la polul opus. La fel se întâmplă și în zonele de sănătate și bani. Berbec, cu energii intense pe axa financiară, aproape toate eforturile voastre sunt îndreptate acolo. Nu ar trebui să forțați evenimentele pentru că riscați să faceți greșelile de calcul, să cheltuiți mai mult decât vă propuneți, ba chiar să aveți mari pierderi. O abordare mai responsabilă a oricăror probleme legate de bani vă va permite ca în proiectele pe termen lung să reușiți profesional să faceți un pas important în viitor. Apropiat. În privința sănătății, trebuie să acordați atenție semnalelor organismului dacă vă știți cu boli cronice sau n-ar fi exclus ca cineva din familie să aibă nevoie de îngrijirea voastră. Odată cu schimbarea de semnalul Marte, acordați atenție efortului fizic, sportului și mișcărilor bruște. Taur. Cu soarele în semnul vostru, vitalitatea ar trebui să fie la cote ridicate, iar dorințele și nevoile voastre să conteze în tot ceea ce veți întreprinde. Puteți simți inspirație creativă, aveți abilitatea de a vorbi frumos, iar cu aceste calități veți atrage oamenii și vă veți extinde cercul de cunoștințe. Va conta și cum vă prezentați în fața publicului, ca ținută, estetică și bun gust, iar ca să fiți voi bine în pielea voastră, atunci apelați la tratamentele de înfrumusețare. Gemeni. În continuare, dorința voastră de a avansa cu proiecte și planuri de acțiune va fi blocată cel puțin până la jumătatea lunii mai. Veți fi până atunci direcționați doar spre revizuirea și finalizarea de lucruri mai vechi și eventual veți avea suport astral doar pentru sarcinile cotidiene. Nu veți fi scutiți de elementul surpriză, fie la muncă, fie acasă în familie. Pentru ultima variantă, relațiile cu copiii pot suferi modificări și vor fi necesare metode noi de abordare. Medical, sistemul vostru de apărare va fi slăbit, iar stresul ori depresia vin și ele cu o apăsare în plus. Relatează adevărul.ro